Ok, chat, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi continuăm push-ul. Partea 1 din 100k, 0 prestige. Am făcut Mortis-ul, Franco aproape Leonul și Aizen cu Bibiu. Vedem ce iese. Ce ar asta destul de bine, cred. Na, oricum dăm carry. Mă știți, doar am făcut și master pe contul secundar între timp. Poate pun video, nu cred că îl pun, dar hei, poate. Ok, easy. Să încercă trick și gen... Nu știi când ne grăbim aici. Nu știu ce am dat așa sincer, dar whatever. Dynamite merge în... Aștia, what? Dynamite? Whatever. Nu știu cât de bine se aude muzica, e non-copyright, deci atât mă interesează să fie ceva pe fundal. Nu neapărat ceva bun. Doar să fie. Ok, gata, GG. Era pică la 4, trebuie să plec. Nu știu când îl pun pe YouTube, dar... Să-l vedeți voi la un moment dat, cândva. Știam 19 prestige. Băieții ăștia nu știu că eu să vreau să fac 100k. 0 prestige. B-aș aprecia sincer dacă ne-ar mai da ăștia la poartă, gen numai se bage mingea în poartă că ți bate presul. Ok, și echipa. Hai, bagă-te cu ea în poartă. Hai, Poco, hai, Poco. What? Ok. Să spun că asta înseamnă lăuilor. Eu sunt un pic de impostor pe aici. Ia Boco. Dacă nu mi-ai mai dat mingea, chiar aș aprecia la ok. Ok, meci lung. Nici nu plan să fac legătură cu asta. Noi dăm pasă sau gol sau fă ceva. Ok, apreciez. Loki trebuie să merg pe la 950 să mă opresc. De preferat să joc cât mai repede. Stai în contratimp puțin. Și să nu-mi pierd win-streak-ul. Cel mai important să nu pierd win-streak-ul. Pase? Ok, nice. Că voi țin jumătate de oră și... mei, echipa. Ok, nice, GG, next. Cu ăștia ne mai dau. Bun, next. Ok. Bă, da. Știam că nu e best non-copyright, dar nu mă gândeam că e chiar așa rău.
84. Hai că puși destul de repede. Ignoră total clona, că oricum o bați dacă bați caracterul ăla. Nice, next. Bă, chiar să fie destul de simplu, presupun. Știi că avem frank, gen... Da, bine, dacă mai întors și stacați 0 șanse. Și eu puțin cam prost, dar ai mei tot pe acolo sunt. Edgarius, faceți ceva ca acolo la un gol dacă aveau ăștia puțin intelect. Ok, Edgarius, echipa, ceva? Nu. Ok, se înțelege la ok. Nu, vedem. Și echipa pe lângă. Nu știu, jumătate de oră la un match care trebuie să fie câștigat în 2 secunde, dar whatever. Este că mai încolo gen o să mă joc solo, că o să am caractere de level 1 majoritatea. Și atunci o să fie destul de nasol pentru mine să mă joc 3v3 Brawl Ball, dar nu prea face nimic al meu, gen. Uite-l efectiv pe Edgarius, e portar. Și la poziția în fața porții și acolo stă tot meciul. Hai Edgarius! Mahoraga mea ce face? Ok. Ce să nu mă lovesc? Mendiul meu cumva îl bate pe Edgar. Bă, n-ai cum cu ăștia. Hai Edgarius, Mahoraga, fă ceva! Hai că face al meu ceva dacă e ceva. Hai, uite că a făcut un kill. Bine, Mahoraga, hai că ai dat și tu un kill. Useless ca întotdeauna. Stăm prea... What the fuck? W? Next. Hai că nici am stat 10 minute la unul singur. Are lag. What? De ce am lag? Doar fac recording, gen, nu fac nimic special. Da, nu știu, are lag, gen, captura. Na, whatever. Da, gen, mie...
Mie puțin gen să mă bag pe alte de-astea. Na, whatever. 80. Nu mai avem așa mult, oricum avem și niște win streak. Să meargă destul de repede. Are lag și YouTube într-o motiv sau alta. Mai echipa. Ok, am crezut că l-a bătut Loki, că e Chester. Dar se mai întâmplă. Nice. Hai că nu mai economisim timpul, ok? Da, super aici. Ok, Chester. Unul FK și unul useless, să înțelegă. Să o dau de aici. N-am apucat să o dau. Știam că gen dacă vine pase, control și aia. Ok, Chester. Sunt pa. Chester? Intelectual de gorila chat. Aici datoria. Ok, ar să poți de acolo pe lângă mine oricum. Nice. Trei meciuri. Like-uri, chestii. Mă, ce puțin îmi place asta cu Instric-ul, gen update-ul. Că gen mă lasă să farmez mult mai ușor trofee. Hai, GG. Dat super-o. Da, GG. Next. Da, mă simt prost, Loki, că dau bully, dar whatever. 2 meciuri. Chat, follow pe TikTok și follow YouTube. Comentați, nu știu. 3 dacă ați ajuns până aici. Efectiv. Nu, 3 showerme în comentarii dacă ați ajuns până aici. Ok, tu n-ai voie să dai super-ul. Și eu sunt autist când da hyper-ul. Și care mai rău, eu sau Clancy? Ok, cred că e GG. Da. Unlucky, în 7. Cred că încă un match, să depinde la că îmi dă gen... Da, cu underdog-ul. Cu un match. De altă dată, mi-e frică să nu mă bage în prestige să fie GG challenge-ul. Unu. Deci 13 loc, poate mai avem timp de încă unul. Vedem. Ok, what? Ce se întâmplă, chat? Cred că mai mergem ca un match, nu? Da, cred că mai mergem ca un match pe PB.
Gen nici cu Winstrig n-aș ajunge la 1000. Nu cu Winstrig, zic cu ăla underdog. Că aici îmi dă destul de underdog. Ok, GG. Mă bad aici. Ok, nu contează. Mare one shot. Oricum îi car pe băieții ăștia. Mă bad aici. Nu știu ce joc așa prost Loki, dar... Mi cam subestimez puțin că, na, cum sunt ultimii slabi. Nu! Crazy. Arată tot. De cu autoimul, e ok. Ok. Putea să dea cu autoimul acolo, n-a dat. Să ia altcineva. Să fac pregătirea pentru atac. Na, gen cu bull nu prea e cum. Bull Jackie. Urât comp pentru mine, sincer. Am rotat, nu știu, Southeast. Ok, oricum nu avea cum să o prindă. Deși a fost cam riscat un pic în dreapta. Ia, underdog. Da, gen underdog. Bun, next. Frank. Hai să facem și pe ăsta rapid. Nu upgrade, gen ne trebuie resursele. Ok. Whatever, nu trebuie resurse. Că nu prea am pe contul ăsta și ăsta să mă upgradez din caractere. Pe freaking mai nasol decât pe Bibi, pentru că nu faci la fel de ușor un streak. Gen Bibi e broken. Am prestige 2 în echipă. Alo? De ce am prestige 2 în echipă, chat? What? Deci am prestige 2 în echipă? Ui, Bibi ăsta e prestige 2, am văzut bine. Dar gen, ce caută la mine? Chiar primesc underdog, dar gen, pe bune, ce caută la mine? Îl dă și cu boss, gen. Nu o să dau ready up cu ăștia pentru că gen nu vreau să mă dea cu player mai buni. Gen să fac rapid, dar abuzează bug-uri sau care-i faza? Gen... Că ăștia boți oricum gen vezi cine jucăm. Hai de hyper-ul. Sau de așa și oricum mă bați. Bibi? De ce n-am dat gol încă gen? Avem prestige în echipă? De ce joc așa prost? Nu înțeleg. Joacă efectiv îngrozitor pentru prestige 2, dar whatever, un gol e un gol. Da, underdog. Da, până... Gen, nu știu, nu era deloc agresivă Bibi ăla. Da, în fine, un nou match. Un nou match, un nou Frank. Da, ghigetul degeaba. E gol, nu? N-are cum să oprească? Da. Bun, dacă merge rapid e bine. Chat facem și turneuri, nu știu dacă ați văzut. Ok, ne-a dat stand la 2 dintre ei, whatever. Destul de relevant, sincer. Dacă m-ar ajuta Mahoraga, dar... Ok. Useless.
Alo? Echipă? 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 Avem noroc că ce-ați parezați Pro Max, dar ai mei sunt și mai rău. Ok, Mortis și Edgar totuși. What? Alo, a trecut mingea prin? Hello? Ratezi ceva? Chiar mai se bagă în stun. Bă, deci un meci care trebuie să dureze 5 secunde, durează minute. Unde ești? Bă, ce nu-mi place Frank. Sincer că urăsc caracterul ăsta. Dar Mortis meu cred că îl iubește la ce tare vrea să-i dea win-ul. Ok, 2 cu 5. N-am jucat nici prea bine, n-am jucat nici ei mei superb. Se mai întâmplă. Mai câștigi, mai pierzi. Mai mult pierzi. Mai rar câștig. Tu ești mort. Tu ești mort. Dă-i gol, te rog. Nu-n Mortis. Mulțumesc. Venite voi că în poartă. Fac prea mult HP regele meu. Ok, Mortis face chestii, nu prea îmi place. Și e normal că nu prea fac chestii, dar whatever. Mortis mă joc caracterul la zilnic 24/7, nu cred că pot să-mi dea mie trickshot. De ce încă nu slow? Sau și caracterul merge în... De ce a fost imun? Încă erai munge? Ok, clasic. GG, cred. Bro, that's useless, I imagine. Efectiv 1 cu 3, 3 cu 4. Mi-am pierdut și eu instricul. Bine, și eu mă joc un caracter pe care n-al urăsc. Nu m-a jucat Frank în viața mea dacă n-ar trebui, da? Nu prea ai ce să faci. Na, adică tu să joc mai devreme sau mai târziu, deci mai bine mai devreme decât mai târziu. Pase? Ordelius? Adică doi poartă? De ce așa mult? What? Se învârtea cumva și de dislike? GG. Înțelege, nu dăm gol efectiv în standard. Nu mai întâmplă, yes. Așa pe la 1.80 o să-l las. De altă la vine al 102-lea Brawlers. Săptămâna viitoare gen vine Brawl Taco. There you go. Bun. Finally. Ok, împingem-o, gen. Care-i scopul tău în viață? Deci de gol, bag eu pe la colț. Așa frumos.
Tu ești mort, voi sunteți morți. Arată porta. De gol, te rog. Mulțumesc. Mole, mai să facem niște număr de trofee. Bă, deci BBM o joacă super bine, mă. Nu am bătaie la Dynamite. Iar cred că pierdem că nebunesc. Da, mi-o joacă genial, n-ai treabă cu ei. Ce mi așa, mă, o să fac niște amărte trofee pe Frank. Adică bine, e oribil brawler de fel, da. Dar na, asta e. Măcar știu că termin cu anumite caractere. Gen și buff-uri pe el și tot mi se pare deja beast. Și n-are nevoie de echipă, efectiv să tancheze. Că așa solo e destul de deja beast. Ok, muriți toți. Useless, dar n-ai ce să le faci. Ok. Tu nu pleci nicăieri. Ăla nu-mi dă damage. Gol, te rog. Mulțumesc. Și dislike. Ok, ai făcut multe. 2 meciuri. 2 meciuri, sper. Ok, și par boți. Ok, am Leon Sphinx. N-am cum. N-am cum să nu câștig. Damn hits. Mulțumesc. Goal, please. Mersi. Ai, cu diab. Normal că ăștia care joacă nu bine, decent, nu dau ready. Ok, vreau kill-ul ăla să încep să mă regenerez, dar na, beggars can be choosers. Că am spart poarta, e bine și așa. Chit că o spărgea lui indiferent, dar n-a merge. My bad, I guess. Te-aș da în stânga, teoretic, dar na. Mă gândeam că o să duc el în stânga, gen, că nu o să aibă 0 IQ, dar am uitat în ce ilo suntem. O vede minge și zice, uga buga minge. Dă-mă gol. Mulțumesc. Mă bag așa că am poartă că... Destul de oribil pe treasa poartă. Hai, încă un match, cred că mai mergem. Chiar 2 are Loki, dar merge 2.
facem și jumătate de oră. Și e lejer. Te rog. Mulțumesc. Nu te-ați dat după că nu te-ați dat direct pe Sirius, dar e greu. Bro, ce-mi bagă NCS pe fundal, că nebunesc. Cine de asta brain rot? Merge. Nu știu ce mi-a dat mie pasă, dar... Na, întreb random, gen. Și face instant hit-ul ăla. Te rog, dă hituri. Ce fac? What? Sunt mega confuz, gen. Sunt mega confuz ce s-a întâmplat acolo. What? Piersul meu ce făcea? Ok, n-ai ce să-mi faci dacă sari și pot intru cu ea în poartă. Cred că mai mergem cu un match 20. 18 trofee cu... Da. Da, mergem cu match. Și-am dus 2 caractere. Easy predict. Pasă, mulțumesc. S-au dat un gol, hai. E de la mine. Stai mort, eu nu-l prind în stun automat. Mulțumesc. Baz, nu știu ce face, se distrează și el. Ok, 996. Și nu mai avem timp, deci o să continuăm sau mai pe seară sau mâine. Văd eu cum fac. Mersi pentru vizionare. Follow pe Kik, follow pe TikTok și ne vedem.